Neața lume, azi e miercuri, eu am Papion Și eu am Hanorac și astăzi urmăriți un nou episod District TV. Dragii mei, astăzi vrem să vă arătăm iar un episod nou din Bătălia Generațiilor. Bă, Cosmine, bă, te dus la baie, mă? Nu, ăsta aici. Unde? Aici, tata, stai mai de ce. Salut! Așa, vrem să facem o comparație cum se distrau oamenii în anul 1950 și cum se distrează oamenii în zilele noastre. Tot cu Viața Auraș? e frumoasă. Bă, tot cu Auraș? Da, și cu Auraș și cu Ionaș. Sperăm că v-a fost dor de eu ce doar pe ăștia aia. Alții nu sunt. Hai, vizionare plăcută. Sunt un porumbel. Porumbel, porumbel, porumbel. Intrați, dragi tovarăși, vă rog frumos. Luați loc, tovarășe Dumitru, tovarășe Petcule. Doriți cumva, dragi tovarăși, o ceașcă de cafea? Da. E făcut de marca? Nu trebuia să intrați în acest subiect cu mine. Într-o zi, dragi tovarăși. Tovarășe George, poți să fumezi o țigară? Da, desigur, tovarășe Petcule. Tovarăș te cheamă și George? Da, desigur, și porumbel mă cheamă. Da. Și cum vă spuneam, când am venit într-o zi acasă, de la armată, am găsit-o cu un bărbat în pat. Foarte rău, tovarăș. Da. Și cu cine te-a înșelat, tovarășe? M-a înșelat cu vecinul Costică. Dar stai, fără grijă, că am avut o hac de cojocul lui. Tovarăș, haideți să bem o gură de cafea să ne liniștim. Bună idee. Ce a fost a trecut, tovarăși? Tovarășe, și ce o să facem în continuare? Păi ce să facem? Ne uităm în continuare la District TV. Doar trebuie să-l văd pe nepotă-miu la televizor acum. Haideți, mă, haideți, mă. Hai, Dai cartea. de la mine. Mă, băieți, mă, voi nu știți să jucați poker, mă. Hai mă, ce faci? Te bai sau nu? 1000 de euro. Portul ăsta să mână? N-am, mă. Bine, 1000 de euro. Ce Hai. faci? Piși, doamne. 1000. Hai, bagă cartea. Mă, voi chiar nu știți să jucați poker. Eu sunt Friz de Dan. Stai, ușor, fratele meu. Ce rând? Strips de poc. Tripdeaș. Hai, băieți. Du-te, Ce bă, nu te oraș. dracu, mă. Ia uite-l, mă. Acum chiar îi iau BMW-ul. Până știu la casă l-am păcat. Eu v-am zis, bă, să nu jucați cu Auraș, că Auraș e cel mai Bă, bun. eu mă bag și telefonul și sunt pe linie. Oli, frate. Ia să vă cumpăr gunoaile. Ce aveți, mă, mâncat la gura voastră? Hai, mă, că mai e un an, mă. Hai, toată cu asta. Mie de la mine. Hai să mor eu. Na, 2 dani, frate. V-am făcut, bă, fraierilor. Du-te, bă, ia oră. Tu ne-ai mutat mă să joci poker. Bă, adică ce insinuezi, mă, că trișez? Da, mă. Bă, ia lasă cu trișatul, cine e ăsta? Filmi, mă. Păi, mă, băieți, ofticați-vă, mă, că eu sunt mai bun ca voi, Auraș e mai bun ca voi, și la femei, și la bani, și la tot. Hai, dă acolo în continuare. Caută-l, mă, zicea că trișez, mă. Hai să întâlni. Auraș, n-ai ajuns să vin. Ia, frate. Bă, frate, am obosit, dar sunt foarte fericit, frate. Mamă, cât îmi vine să mă rup acum pe melodia asta, atât de șmecheră. Cred și eu, 2 apartamente, bani de 5 mașini, cred. Ce-ți mai trebuie în viață? Noroc, bine? Mă rog, doamne. Aurașe, Mă rog, băieții, să mai veniți pe la mine să mai facem bani, hai să fac bani. Salut, ai avut noroc. zi, fă. Ce vrei, fă? Nu, fă, nu mă interesează ce face, nu mă interesează ce face măta, interes, fă? Nu, și poate rămâi acolo, la cocomăr, la măta, la coada vacii.
Da, fă. Nu mai... Ce? I-a luat toți Ce banii. muzică fă? Nu e nicio muzică fă, ți se pare, înțelegi? Nu n-am băgat pe nimeni în casă. Nu, fă, stau în pace, citesc. Ce nu înțelegi? Nu, nu e adevărat. Nu, n-am vorbit cu niciunul alt. Nu, fă. Auzi, știi ce? Hai, lasă-mă în pace. Hai, pa. Băi, noi ce facem acum? Bă, nu știu. La oraș? La orașe? Știu. Hai de spune. Auraș, bunicule, Te mănânc tu, asta ne poate la poker. Fraiere, jucăm Macao. Aoleu. Zic, bă, că și Bă, filmăm. Ce? Filmăm. Dragii mei, sperăm că v-a plăcut episodul acesta din Bătălia Generațiilor. Dacă vreți să vedeți ce-i face Ionașcule a oraș, rămâneți cu noi până miercurea viitoare, acolo veți afla tot. Și, dacă vreți episoade noi cu Auraș, vă rugăm, dați-ne comenturi pe Facebook cu ideile voastre. Băi, autofililor, am găsit două știri interesante pentru voi. Prima dintre ele, un bărbat din SUA a încercat să agreseze sexual o mașină. O mașină de teren care i s-a părut foarte irezistibilă. Cum a făcut aceasta? Tu știi, mă? N-ai văzut? Păi că vă spun eu. A încercat să-i facă avansul și la un punct acesta și-a scos perla din pantaloni și a încercat să-i o bage în topa de eșapament. Spre norocul mașinii a venit poliția și cred că i-a tăiat perla. De aceea ne-am gândit și am încercat să facem și noi o reconstituire a situației comice în care s-a aflat acest bărbat. Haideți să vedem ce a ieșit. Una din curiozitățile vieții. Poți să-ți bagi un peștișor de 2 cm în penis? Ei bine, dacă nu știați până acum, da, se poate. Un puș de 14 ani din India a reușit-o. Cum? Acesta îl curăța acvariul. Și în timp ce își curăța acvariul, spune el, peștișorul ar fi intrat în penis. Bine, eu nu știu cum ar veni asta, adică, nu știu, simte căldura sau cum, s-a dus fix acolo. În fine, a fost la doctor și doctorul i-a spus că n-au ce face, trebuie să-l opereze. Acum mă gândesc eu, cât a stat acolo, o fi făcut ouă? Tu ce zici? E o întrebare bună. Oricum, nu știu câți din voi ar vrea să-și bagi un peștișor în penis. Unii da, dar marea majoritatea oamenilor normali nu. În fine, cred că e mai bună decât citirea cu autofilii lui, nu? Peștișor în perlă. Iar clipul de săptămâna aceasta este... Băi, deci cât de bea să fii? Ori trebuie să fii prea beat, ori trebuie să fii prea prost să te dai cu dinții de perete. Viața e frumoasă. Să fii un porumbel. Dragi autofili, acesta a fost episodul și pentru săptămâna aceasta. Sperăm că v-a plăcut. Dacă vreți să ne urmăriți în continuare, dați-ne un like pe Facebook, un subscribe pe YouTube. Da, cu această ocazie aș vrea să o salut pe Antonia. Bună, Toni. Așa. Mai am o întrebare pentru voi. Nu știu, sper că o să vi se pare interesantă. De ce credeți că acest ciorumbel, mutulac și cum vreți să mai spuneți voi de lângă mine, nu vrea să-și arate fața în acest episod? Puneți-ne părerile voastre pe YouTube, pe Facebook, unde doriți. Da? Acest ciorumbel nu poate să vorbească, deci aș vrea să salut eu în locul lui miliardele și miliardele noastre de fani din continentul Moldova. Moldova e, mă?